Bună, eu sunt It, sublinie mafiot, și astăzi o să facem faze amuzante din serie. Ok, hai să începem video. Se zice că dacă cumva filmezi și căștile îți atârnă să moară, mă, să-ți moare o râdă din familie, nu e bine, bă. No! Oprește-te! Fără mâini! Fără mâini! Bă, tu ăsta care te uiți, tu crezi că ai o țavă simplă, mă? Bă, e o țavă automată, mă. Bă, ți le suge fără mâini, mă. Eu și voi, bă, toți proști, mă, noi țineam cu mâna de aspirator, bă, de țava asta, mă. E, păi nu mai bine mai dai câțiva bani în plus și ți-o suge țava cum vrei tu. De când soțul meu adapă calul, nu mai pierd fire de păr, no. De când soțul meu bagă telefonul în husă, nu mai pierd fire de păr. De când soțul meu montează microfonul, nu mai pierd niciun fir de păr. De când soțul meu își bagă degetul în nas, nu mai pierd niciun fir de păr. De când soțul meu intră cu trenul în gară, nu mai pierd niciun fir de păr. De când soțul își bagă piciorul ăla murdar în papuc, nu mai pierd nici... De când soțul meu își conectează mufa, nu mai pierd niciun fir de păr. Soțului meu îi plăcea de Vlad Țepeș, așa că de când soțul meu își înfinge spada în mine, nu mai pierd niciun fir de păr. Ia cu, bă, că dacă taci să taci. Aia plânge acolo, bă, dacă taci să taci, taci. Da.